Astăzi o să ne deschidem o cafenea de internet, bineînțeles, că de internet. O să dăm start. My cafe name. Ce nume să-i punem la cafea? Zicem, băi, nu. Nu. Cum se numească? Păi, stați puțin. Vreau să se numească... Da, stați puțin. Gata, am găsit nume. Like și subscribe se cheamă. Please wait a moment. A meme de moment. Da, o să pun pauză pe filmare aici la loading. 3 catralioane de ani mai târziu. Și uite că s-a deschis. Da, la fiecare minut să știți că o să avem reclame, mi-aduc aminte. Da, aici suntem în camera noastră de hotel. Hai la muncă. Stai că ne e puțin foame. De aici e biroul nostru. De acasă. Și pe aici frigiderul. Mâncăm și o supă și gata. Ce avem la congelator? La congelator nu avem nimic. Poți să-ți cumperi mâncare din oraș, să știți. Stai ușa de la baie. Stai ușa de ieșire. Și pe aici, cred. Nu zi... De fapt, stai bă, că era ceva la început. Pe aici se iesă? Da. Și trebuie... Să urmărim... Gata, like și subscribe. Am vrut să scriu cu... Am scris cu E, dar mi-a pus cu R. Nu că te văd. Hai să facem curățenie. Hai că o să... De fapt... Hai că țin filmarea. Dar cine a făcut murdăria dacă nici n-am deschis cafeneaua? Asta mă întreb eu. Eu m-am mai jucat acest joc, să știți. Nu știu cutia asta. Dar ce murdărie, câtă murdărie poate să fie, fratele meu. Da, asta nu știți că o să vină și... Da. O să vină și timpul reclamelor. Aici o să lăsăm liber că o să pun camera de VR. Aici. Aici când o să avem VR o să punem... Când o să luăm VR o să punem camera asta, dar am impresia că nu merge VR-ul pe internet cafe. Știu că s-a lansat și al doilea internet cafe, dar nu e și pe telefon. E doar pe calculator. Și îmi place că n-am dat bani pe această aplicație, pe acest joc. Că nu deschidem cafeneaua. Ce v-am spus? Abia minutul 4 al episodului. Uite că a rămas pe scaun. Acum trebuie să luăm din nou prostia asta. Use computer. Start. Putem să-i dăm focus. Aia că dacă mă enervează ceva... Computer.
Așa, store. Păi... Bă, și acum mai store. Like, subscribe. Aici cumperi jocuri. GTA 6. FIFA 20. Cyberbunker. Mail. Crăciun Win. Nu că cumpărăm un de ăsta. Că poți câștiga acest. Reclame. Cum? Workers. Meu șef. Pe Amazon. Aer condiționat. O să cumpăr și un aer condiționat. Arcade. Computer case. Stai mai... Scaune. În episodul de azi va dura jumătate de oră doar ca să-l filmez. Sunt sigur. Consolă. Headphone-uri. Stai un pic. Nu o să vă las să vedeți reclame, că nici eu măcar nu mă uit. Aer condiționat. Îl pun aici. Că unii s-ar putea să se plângă de cald. O să-mi fac și o mașină de arcade. După fac cu astea, cu de-astea. Arcade. Să iau arcade-ul ăsta. Și când vine arcade-ul, o să deschid magazinul. Vine din ceruri pachetul, să știți. Doar să știți că va veni din ceruri. Aici e toaletul. De acolo a picat, să știți. Da, îl punem așa, să fie drept. Dar nu știu că trebuie invers. Cât de mult durează Brawl Stars. Acum deschidem cafeneaua. De ce merge caracterul singur? Ești la cafenea. Unde bă că a venit ăsta? Nu știi ceva mi-a dat ăsta? Râde. Înseamnă că ar trebui să... Înseamnă că îi place? Habar n-am. O să mă apuc să fac și... O să mă apuc să fac mai mult. Uite că...
Am uitat că am deblocat. Șef. Trebuie să intrăm la mail-uri. Dar nu intrăm acum, că după ne dă și reclamă. Nu știu, doar pentru asta nu intru. Aici o să facem cameră de arcade, să știți. Data în loc și la zona asta am uitat. Asta și asta vor fi zone pentru calculatoare. O să deblocăm și astea, stați liniștiți. Dar în alte episoade. În aceste episoade o să fac mai altele. Uite-vă că am mai făcut bani. Hai bă să-l luăm. Bă, cu băta asta. Self gun. Nu-l cumpăr, nu-l vând. Hai să ne luăm și mai multe. Mai spun. Had a good time. I had a good time, zic băieții. E ora 17. Ca că nu știți, la ora 21 trebuie să închid această cafenea. Bine, e ora 8 la mine. O să luăm un birou. Luăm și noi un birou, ca băieții. Bă, mai bine luăm laptopuri. Și le dăm la băieți. Să se joace. Mersi. O să luăm masa asta de 699 de lei. Luăm și laptopul. Luăm laptopul ăsta. Și gata, nu ne mai trebuie altceva. De fapt, stai bă că ne mai trebuie. Ne mai trebuie un scaun. I had a good time. 10. Bă, un scaun. Am și căști. Încă nu căști. Le iau și scaunul ăsta la 780. Dar noi trebuie să fim atenți cât e ceasul. Băta. Fură. Ăsta e furăcios. Să știți. Și dacă e furăcios, trebuie să-i dăm una. Era 18 în joc. Red Crown 99, ce era? Așa, ăsta e laptopul, o să-l punem aici. Să-l aruncăm. Ca nu se strică. Ăsta e cerșetor. Când se face ora 21 în joc, o să închidem și episodul. Da, asta e masa. Da, și trebuie să o întorc 100 de ani. Are și mouse, laptopul, în caz că nu știați. Și dăm pat. Întoarcem.
Și luăm scaunul. Boss chair. 13. Ce? De ce nu merg? Dacă pun masa aici. Dacă mă enervez prea tare în jocul ăsta, nu o să mai apară episoade. Să știți. Gata, acum. Nu era plasată masa, nu știu ce s-a întâmplat. Un scaun ridică masa. S-a stricat și masa și laptopul, cred, în viața reală. În viața reală, da. Ca în jocul ăsta nimic nu se strică. Laptopul. Tu întoarce-te. Și acum unde-i scaunul? E ora 9. Să-i dăm un hit lui băiatul ăsta. Și acum trebuie să închidem cafeneaua și trebuie să mergem acasă. Close cafe. Închidem și ușa și mergem acasă. Să ne odihnim. Am lăsat ușa la casă deschisă. Sleep until morning. Game saved. Da, și cam atât a fost cu episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și noi ne auzim data viitoare. Și pa!